În acest video o să continuăm discuția despre zonele speciale din interiorul unei matrici pătratice. Pentru a face acest lucru, mai întâi propun să ne reamintim despre cele două diagonale din interiorul matricii. Fiecare matrice pătratică are o diagonală principală și o diagonală secundară. Diagonala principală a unei matrici pătratice urmează relația următoare. Indexii elementelor trebuie să fie egale. Atunci când I este egal cu J, înseamnă că ne aflăm pe această diagonală principală. Acum, această diagonală principală, la rândul ei, definește două zone. O zonă deasupra ei și o zonă sub ea. Zona de deasupra diagonalei principale este aceasta și relația care domină această zonă este următoarea. Atunci când I, linia la care ne aflăm, este mai mică decât J, atunci ne aflăm pe zona, atunci suntem deasupra diagonalei principale. Ok? Iar zona de sub diagonala principală este această zonă. Să trag din nou linia. Această zonă. Iar relația de aici este atunci când I este mai mare decât J. Și putem să observăm și noi acest lucru. Atunci când I-ul de aici, când I-ul este mai mare decât J, spre exemplu, în cazul lui 5, I-ul lui 5 este 1, iar J-ul este 0. I-ul este mai mare decât J și suntem sub diagonala principală. Acum, avem și diagonala secundară, care urmează relația I plus J egal cu n-1. Atunci când această relație este îndeplinită, înseamnă că ne aflăm pe această diagonală secundară, care la rândul ei, la fel ca diagonala principală, definește două zone. Definește zona de sub ea, o secundă, zona de sub ea, o zonă sub diagonala secundară și o zonă deasupra diagonalei secundare. Zona deasupra diagonalei secundare este definită de relația I plus J mai mare decât n-1, iar atunci când ne aflăm pe deasupra diagonalei secundare, relația este I plus J mai mic decât n-1. Și putem să testăm asta pentru elementele din interior. Să zicem că luăm pe acest 16 de aici. 16 se află pe A de 3 și 3 și putem observa că 3 plus 3, I plus J este 6 și este mai mare decât n-1, în cazul nostru n-1 înseamnă 3. La fel și invers, dacă l-am luat pe 5 de aici, I plus J în cazul lui 5 este egal cu 1 și este mai mic decât n-1, adică este mai mic decât 3. Ok, haideți să intrăm și în code blocks și să ne uităm la cod. Sper că asta o să facă lucrurile ceva mai clare. Putem observa aici o matrice declarată cu un maxim de 10 linii și 20 de coloane, un M, un M, un I și un J. Am făcut o citire, citirea se află aici, după care am format matricea despre care spuneam. Va trebui să... Nu va trebui să modific. Ok? După care am scris aceste relații pe care le-am desenat mai devreme, le-am scris în interiorul programului. Putem observa că aici, pentru I mai mic sau J, afișăm elementele aflate deasupra diagonalei principale, aici elementele de sub diagonala principală, în cazul în care I este mai mare ca J, elementele de deasupra diagonalei secundare când I plus J este mai mic decât n-1, și elementele aflate sub diagonala secundară atunci când I plus J este mai mare decât n-1.
Haideți să dăm și noi un build and run și să luăm exact exemplul pe care îl aveam aici. O matrice pătratică cu 4 linii și 4 coloane, care are elementele de la 1 la 16 în ordine crescătoare. Haideți să vedem. Am apăsat F9. Haideți să le intrăm. Deci 4 și 4. I-ul și J-ul nostru sunt egal cu 4. După care avem elementele. 1, 2, 3. 10, 11, 12, 13, 14, 15 și 16. Și după ce apăsăm Enter, ar trebui să vedem exact matricea formată și elementele de deasupra sau de sub diagonale. Matricea formată este aceasta. Elementele de deasupra diagonalei principale sunt 2, 3, 4, 7, 8 și 12. 2, 3, 4, 7, 8 și 12. Și putem să verificăm că, într-adevăr, sunt aceste elemente. Elementele de sub diagonală principală sunt 5, 9, 10, 13, 14 și 15, afișate aici. Elementele de deasupra diagonalei secundare sunt 1, 2, 3, 5, 6 și 9 și sunt afișate în mod corect. Și elementele de sub diagonala secundară sunt 8, 11, 12, 14, 15 și 16 și din nou sunt afișate în mod corect. Sper că ați înțeles. Dacă aveți întrebări, vă rog să le lăsați în comentarii. În videourile următoare o să discutăm despre câteva probleme cu matrici. Trecem la lucruri ceva mai practice. Cam asta a fost legat de teoria despre matrici. Sper că m-am făcut înțeles. Din nou, dacă aveți întrebări, vă rog să le lăsați în comentarii. Dați un like, dați un subscribe, ne ajută super mult. Le mulțumim suporterilor noștri de pe Patreon și vouă care intrați pe site în perioada asta mai grea. Sper că reușiți să fiți productivi pe acasă și să fiți atenți la cursurile online făcute de profesorii voștri. Era să scap ceva aici. Până data viitoare, spor la lucru și zi faină!